Virează la Suntem dreapta. în zona centrală a stațiunii Durău și urmărind indicațiile doamnei GPS, virăm la dreapta pentru a ne înscrie pe Axial, una dintre cele mai frumoase șosele montane ale României. Părăsim stațiunea Durău și pentru început Axialul va urca în versantul nordic al masivului Ceahlău. Axialul sau drumul județean 155F este un drum mai vechi care unește stațiunile montane Durău și izvorul Muntelui, parcurgând versantul nordic și estic al Ceahlăului, la vest de lacul de acumulare Bicaz. Distanța de la Durău la cabana izvorul Muntelui este de circa 20 de kilometri, la care se mai adaugă aproape 10 km până la intersecția cu drumul național 15 din lungul Bistriței. Traversăm pârtia de schi de la Durău, situată la altitudinea de 800 de metri. Acest drum a fost complet reabilitat și modernizat în anii 2020-2021, reducând cu mai multe zeci de kilometri distanța care trebuia parcursă de locuitorii din comunele Grinție și Ceahlău spre orașele Bicaz și Piatra Neamț, sau invers, a turiștilor care vor să ajungă dinspre Bicaz la Durău. Am ajuns în punctul unde șoseaua intersectează traseul principal de creastă marcat cu bandă roșie, Durău la stânga, cabana Fântânele la dreapta și în continuare spre creasta înaltă a Ceahlăului. Este o frumoasă zi la mijloc de noiembrie, dar pe măsură ce urcăm în versantul nordic, umbrit al muntelui, zăpada este tot mai vizibilă. Axialul străbate codrii din versanții Ceahlăului, șerpuind când traversează văile și crestele acestuia, totalizând, după unii, 247 de curbe. Până aici, ocolind pe la sud stațiunea Durău, am tot urcat pe direcția nord-est în versantul nordic al Ceahlăului. Aici, traversând piciorul Humăriei, zărim în vale lacul de acumulare Bicaz. Direcția drumului se schimbă spre sud. Undeva în vale, în stânga noastră, la niciun kilometru, se găsește schitul de călugărițe Poiana Maicilor, aparținând de mănăstirea Durău și înființat în anul 1997 cu hramul Sfânta Teodora de la Sihla. Am ajuns pe la altitudinea de 1000 de metri, după care urmează coborâșuri și suișuri line. Pe toată distanța de circa 20 de kilometri între stațiunile Durău și izvorul Muntelui, șoseaua nu trece prin nicio altă localitate. În schimb, pe aproape toată lungimea lui, Axialul străbate o arie naturală protejată, și anume Parcul Național Ceahlău. Am trecut pe partea expusă soarelui, a piciorului Ponorului, după care alternanța zăpadă-soare se va repeta pe următoarea culme, piciorul Țiflicului. Suntem pe piciorul Țiflicului și trecem pe partea sudică expusă a acestuia. Traversăm părul Țiflic, după care, iar pe partea umbrită, cu zăpadă, urcăm ușor pe piciorul Cerebuc. După o serie de curbe în urcare, trecând de cota 1000 de metri, ne apropiem de culmea Cerebuc, de unde spre stânga se desprinde un drum nemodernizat care în 500 de metri ne va duce la schitul Cerebuc, destinație setată pe GPS. Peste 200 de Schitul metri, Cerebuc a virează la fost stânga. înființat în anul 1995, pe locul unei mai vechi așezământ monahal și care, la rândul Virează lui, la stânga. era urmașul unei sihăstrii și mai vechi, distrus în anul 1704 Virează de la o stânga. puternică avalanșă. După ce am vizitat schitul Cerebuc, situat cam la jumătatea distanței dintre Durău și izvorul Muntelui, revenim pe Axial, facem stânga și continuăm drumul spre sud, spre Bicaz. Imediat vom traversa părul Cerebuc, aflând drept al părului Izvorul Alb, care traversează satul Izvorul Alb, situat lângă lacul Bicaz. În sus, printre vârfurile copacilor, zărim creasta Ceahlăului, dar mult mai bine am văzut-o din Poiana Cerebuc. În medalion, din Poiana Cerebuc, spre vest, vedem creasta Ceahlăului, după care imaginea focalizează pe stânca Panaghia, având în spate, stânga, vârful Toaca, 1904 metri. La stânga, în depărtare, vârful Ocolașul Mare, 1907 metri. Lângă noi este schitul Cerebuc, cu biserica de lemn, având hramul Sfântul Proroc Ilie. Revenim pe Axial și traversăm pârâul Piatra Lupului, aflând tot de stânga al pârâului Izvorul Alb, amintit anterior.
Traversăm Jgheabul cu hotar, practic partea de sus a părului Izvorul Alb, și urmează intersecția la stânga cu drumul comunal 211 care coboară în satul Izvorul Alb. Turiștii au lăsat aici mașinile pentru a urca la dreapta spre Creasa Ceahlăului, la Cabana Dochia, pe traseul marcat cu triunghiul albastru care trece pe lângă Piatra Dochiei. Imediat urmează intersecția cu următorul traseu de bază prin Lutul Roșu, marcat cu bandă albastră și care ajunge tot la Cabana Dochia, prin curmătura Lutul Roșu, Piatra cu apă, Detonatele. De aici, până la intrarea în stațiunea Izvorul Muntelui, șoseaua axial continuă sinuos circa 3,3 km. În față vedem vârful Ocolașul Mare, cel mai înalt al Ceahlăului, 1907 metri, și stâncăriile din jurul acestuia. Pe dreapta, la intrarea în stațiunea Izvorul Muntelui, vedem centrul de vizitare al Parcului Național Ceahlău, Izvorul Muntelui, după care, pe stânga, Cabana Izvorul Muntelui. Cu aceasta, misiunea noastră se cam termină, dar vom continua aproape încă 10 km până la capătul axialului, unde este intersecția cu DN15 de pe Valea Bistriței, puțin mai jos de barajul lacului de acumulare Bicaz. În lungul văii Izvorul Muntelui vom străbate satul Izvorul Muntelui, aparținând de orașul Bicaz. Pod peste Pârâul Furciturii, afluent de dreapta. Pe stânga este biserica neacoperită de ape, fiind mutată din satul Cârnu, înainte ca acesta să fie acoperit de apele lacului de acumulare Bicaz. Peste 200 de metri, virează la dreapta. Virează la dreapta. Șoseaua axial s-a terminat și am intrat pe drumul național 15 de pe Valea Bistriței. Vedem barajul lacului Bicaz, cel pe care DN15 trece pe malul opus estic al lacului.